Seria Timpul Caliat, capitolul Bucuria matură. Episodul 8. Bucuria de a fi. Există o bucurie care nu are nevoie de motiv, nu vine din realizări, nu vine din validare, nu vine din comparații. Este bucuria simplă de a fi. Nu de a deveni, nu de a demonstra, nu de a ajunge undeva. De a fi. La începutul vieții, bucuria este legată de obținere. Când primesc, când reușesc, când sunt ales, când sunt văzut. Mai târziu, dacă ai crescut cu adevărat, apare altceva. Bucuria de a ști cine ești, de a nu mai fugi de tine, de a nu mai negocia cu valoarea ta, de a nu mai trăi în grabă interioară. Bucuria de a fi este liniștită, nu e euforie, nu e exaltare, nu e intensitate, este stabilitate. Este acel moment în care te uiți la viața ta și spui, nu e perfectă, dar este a mea. Nu sunt fără greșeală, dar sunt împăcat. Nu am totul, dar am devenit. Bucuria de a fi vine când nu te mai pedepsești pentru trecut, nu mai trăiești din reacție, nu mai alegi din rană, nu mai cauți să umpli goluri, nu mai demonstrezi. Este conștiința valorii tale fără aroganță, este înțelepciunea ta fără rigiditate, este liniștea ta fără retragere, este iubirea ta fără dependență. Bucuria de a fi este maturitatea care nu mai are nevoie să impresioneze. Nu mai trebuie să fii mai bun, trebuie doar să fii autentic. Nu mai trebuie să fii mai departe, trebuie doar să fii prezent. Când ajungi aici, viața capătă alt gust. Nu mai e o cursă, nu mai e o competiție, nu mai e o corectare continuă. Devine o experiență trăită cu claritate, cu eleganță, cu finețe. Poate că aceasta este diferența profundă între superficial și matur. Superficialul caută senzații, maturul caută prezență. Superficialul caută aplauză, maturul caută coerență. Superficialul vrea să fie văzut, maturul știe deja cine este. Bucuria de a fi nu este zgomotoasă, este un acord interior, un da spus proprie existență. Și poate că aceasta este una dintre cele mai înalte forme de evoluție, să nu mai cauți să devii altcineva, ci să te bucuri în sfârșit de ceea ce ai devenit.